avem noi aici? Păi... E monstruozitatea asta. Monstruozitatea asta pe care scrie aici GeForce RTX, dar nu e 2080. Varianta simplă e 2080 Ti și e varianta Gaming OC de la Strix Gaming OC de la Asus. Este foarte lungă în comparativ cu Gaming OC-ul 1080 Ti de la cel de la Gigabyte. Îmi place ce văd aici, îmi place backplate-ul ăsta masiv. Alimentare de 2,8 pini, partea asta cu SLI, bridge-ul. Sistemul de răcire foarte bine pus la punct cu un Dita mai radiator pe toată suprafața plăcii video. Avem o frecvență în OC mode de 1665 de MHz. E mult. 11 GB de DDR6 la 14.000 frecvență. E monstru, în adevărat un sens al cuvântului, de-abia aștept să vedem ce poate jucăria asta. O să piciuim împotriva unui 1080 Ti, tot variantă Gaming OC. Chiar sunt curios cum o să o testăm și ce o să o testăm pe platforma pe care o vezi aici, are un 2700X, 32 de GB memorie RAM DDR4 la 3000 și mai ce, un SSD pe M2 și un hard disk Seagate de 1 Tera. O să testăm în 4K pe monitorul celor de la, tot de la Asus, monitor 4K. Atâta putem, atâta am putut noi. Am ales să testăm în primul și în primul în GTA 5, pentru că GTA 5 știe toată lumea despre el. 2. Să testăm Shadow of the Tomb Raider, pentru că este un joc unde ai nevoie de putere grafică și nu în ultimul rând, proaspătul, dacă aș putea să-i spun așa, Assassin's Creed Odyssey. Ne apucăm de test? Clar. Clar. Hai să vedem ce poate în primul și în primul rând, să vedem ce poate 1080 Ti-ul în GTA 5, Shadow of the Tomb Raider și Assassin's Creed Odyssey. Am testat în 4K. În GTA 5 totul maximizat, absolut totul maximizat. Au fost undeva la 32, 34, 35, 34 și iarăși 35 de FPS-uri. Iar Assassin's Creed Odyssey, average FPS 39 de FPS-uri. Maxim, minimum 27, maximum 58. Iar Shadow of the Tomb Raider am avut 39 minim, maxim 72, average 47. Am pus 2080 Ti și o să-l testăm în aceleași condiții. Da, cu aceleași detalii, treaba este relativ simplă. Tot ce înseamnă jocuri noi, acolo se va vedea diferența de performanță. Jocul noi ce utilizează DirectX 12, acolo o să se vadă adevărata puterea lui 2080 Ti. În GTA, deci pe DirectX 11, totul maximizat a fost, cu 1080 Ti au fost 33-35 de FPS-uri, în timp ce pe 2080 Ti a fost undeva 44-45-47 de FPS-uri. Deci mai bine cu 10 FPS-uri. Toată lumea o să zică, aia 10 FPS-uri, fac salbina. Ba da, contează, având în vedere că vorbim de 4K. În Assassin's Creed Odyssey, titlu nou, cu DirectX 12, pe 1080 Ti am avut 39 de FPS-uri average, cu minim 27 și cu maxim 58, la fel cu toate detaliile pe ultra, în timp ce cu 2080 Ti, aceleași detalii, aceeași nebunie, am avut un 49 average, deci 10 FPS-uri din nou, 27 cu 83 maxim. Iar în Shadow of the Tomb Raider am avut totul maximizat, 39 minimum, cu 47 average și maximum 72. E, aici s-a văzut adevărata putere a 2080 Ti, 53 minimum, 96 maximum, 63 average. Deci aici vorbim de 17 FPS-uri în plus. Chiar nu e de acolo, și având în vedere că se pare că vom face un pas în altă eră, era 4K. Eu cred că 2080 Ti-ul în maximum o lună o să aibă un cuvânt de spus, un cuvânt greu de spus. Și nu numai 2080 Ti-ul, și 2080-ul, chiar și 2070-ul. Sunt ferm convins de lucrul ăsta.